Salut, salut și bine v-am regăsit la un nou episod din Metro Last Light. Numele meu este Harry și astăzi ne vom juca din nou Metro. Ok, haideți să vedem de unde am rămas. Vom da continue. Pavel's almost certainly gone to hell. Who knows what would have happened to me had he not released me? Ok. Mă se pare că suntem printr-o canalizare. Aoleu. Stai, ce avem aici? John! Shit! I knew you wouldn't abandon me. I knew it. You're a true comrade. Ah, este acel rus. Now get me out of here. Amice, că am să la bătăiță. Doar că am căsăpit ăștia. Fuck! Look, they're coming for me! Gonna take me to the news! Good luck, my friend! You're my only hope now! Get your ass out here, fucking comrade! Ok, să vedem ce trebuie să facem. Să mergem încoace, cred. Așa. Și de aici, cred că în stânga aici să coborâm, da. Haideți să, prima oară să dau puțin volumul muzicii mai scăzut, ok. Așa, și de aici, pe aici, nu, este închisă asta. Ori. Stins lumina. A venit Ruby și a stins lumina, îmi pare rău, băieții. Nu urla, mă, nu urla, mă, că mori, mă. Mai avem aici unul. Și că ei nu mă văd, că e întuneric. Și că ei nu mă văd. Ok, și aici. Stai că vă dau headshot. Așa. Ți-aș zice eu acum ce să-mi faci, numai nu vreau să înjur. Ia de aici. Mă gândesc că acum trebuie să coborâm jos. Așa. Ce glanțe aveți? Glanțe? Aia nu contează aici tipul de armură, oricum el și-a, dacă are, eu știu, pistol diferit sau are mitralieră diferită, cum și-a glanțele se potrivesc, să zic așa. Așa, le-am luat glanțele. Acum haideți să o luăm pe aici, cred că trebuie să mergem pe aici, pe aici. Pe aici, să vedem. Ce sunt ăștia? Asta ce? O focă leșinată. Ok. Și cred că pe aici. Open your weapon section and choose throwing hold tab. Ce avem aici? Marihuana? Nu. Muriți! Tu te ții tare, mă, friend. Au. Tu ai un... Greu, greu.
Ok. Opa, stai cam... tu. Mă, pula, pe dar-mi bagi lumina în ochi, mă, dar cum să te văd? Mult. Am consumat și glanțele pe voi. Da greu mor, mă. Mă! Uite să vezi tu cât de Superman sunt eu. Sau nu? Așa. Trebuie să ne salvăm prietenul. Așa. Și cred că ăla trebuie să moară. Îi dăm un headshot. Headshot. Oh! Deci aici sunt mulți. Într-un fel, ceva ce nu-mi place la jocurile astea este că au un fel de viață infinită. Adică, na, dacă trag mulți în tine, deodată atunci ți se mori. Dar dacă te dai la o parte, egal, ca și cum te-ai reîncarna. Era mai fain dacă făcea cu o anumită viață și era mai ok, adică era mai realist să și mori. Bineînțeles că făcea și gameplay-ul mai de greu, adică mai greu de făcut misiunile, dacă vedeți că aici sunt o grămadă de soldați. Și cu o anumită viață, fără să ai cu ce să ți-o reîncarci, nu supraviețuiei tu așa ușor. Au. Dar mulți mai sunteți, mă. Bă, dar stai, mă, jos, mă, nu mă deranja. Stai și tu acolo. Ce naiba, suntem și noi oameni. Dați micul dejun pe jos. Opa. Mamă, dar mulți sus, mulți. Pe tine nu te-am mai văzut, te ascunzi după cadavru. Îți place acolo carne moartă. Taci acolo. Pare că rămânem fără glanțe. Hai să adunăm niște glanțe. Așa. Așa. Ok, acum unde trebuie să mergem? Ia să vedem. Sus. Dar tu ce te ascunzi, bre, mă? Păi da nu scapi tu, stai liniștit. Așa acolo și culcă-te. Nu pot să... Ok, cred că trebuie să mergem cu liftul ăsta în sus pe undeva sau pe aici pe undeva. Nu avem nicio monetă? Nu, înseamnă că nu pe aici. Trebuie să tragem asta, ia să vedem. Cred că aici, pe undeva. Ia auzi. Băiatule, trebuie să te duci acolo la ruși, au talent. Haideți să coborăm pe aici. Să urcăm pe... Au. De unde a tras? Cred că din spate. Ăsta ce este? Nu știu. Pe aici? Pe undeva? Aha. Și acum, dacă vă mă las de prietenul meu, să vezi ce vă dau eu acum vouă. Așa, mă. Păi let's move, mă, că ai pornit alarma, mă, cap de nucă.
Hai! Aoleu, te-or cam umflat ăștia, mă. Nu zic că mai vrei să fii tu la conducere acum, după ce te-am salvat. Au. Au. I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to police as possible. Then I'll contact the Order and report on everything that has happened. The path to the legendary theater lies through the catacombs. I've never been here before. Ok. That's the way to do it, bro! Just like the previous N-a el la casca la mort. Ioi. Dar tu cum poți să porți împuțiciunea aia pe cap? fucking nothing. Always wanted to be a doctor, but you can be D'Artagnan, huh? Alright, we're short on time. We go to theater from here, and you go to police. Da, uitați-vă și voi, tot el vrea să fie șeful după ce eu am omorât o unitate întreagă de soldați. Na, uitați și voi. Mișcă-te, dacă nu mai mă pe aia. Băi, dacă nu mai te prinde și odată nu te mai salvezi. După cine tragi, mă, my friend? După lilieci? Na, că a venit Ruby și aici și ne-a luat curentul. The hell? We just have to see about that. To hell with it. There is no retreat, Spartan. Moscow's right behind us. Forward! Stop! Let's take another couple nights. These things hate me. Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it. And since they are afraid of light, let's take the light to them. Okay? Turn the flashlight on and don't even think of switching it off. Ioi și de pânză. The cave-in? Looks like they blew the tunnel up. And maybe something on the other side that couldn't stop with bullets. Wait. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. Artyom, help me with this. Bineînțeles, te ajut. Că și eu vreau să scap de aici. Aici mă, că-ți cade în cap. Shit! Cobwebs all around. These little ones could make all this. There must be bigger beasts around. Chuvak, be careful not to wake them up. Ok. Press M to use lighter. Ah. Cred că să ardem pânza de pe aia în genere. Să nu ne mai vină în față. Shit! That's high. Definitely no climbing up this one. Unde vrei să te urci, mă? Okay. Ai lift în Let's față. hope Alagatem works all right. Bineînțeles că merge, că doar strici cu mine. Eu sunt ca și Chuck Norris. Când sunt eu, totul e pe vale. Hai mă urc o dată. Clear. Monsieur? Let's take this baby for a ride, huh? So, are we going? Nu, mie se pare că se cam clatin asta, mă. Ție, nu? When did it stop? Ți-am zis? Păi bă, este cam ruginită, mă. Gel. Breakers out or what? Shit. Come on! Da. Блядь! The hell is Normal că ne-au auzit, că ai o gură așa de mare. right in the fucking nest. Shit! Yes. Ră! Ce cade de pe pereți? What the fuck?
What the fuck, X? That's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough. Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? Am înțeles, am înțeles. Hai mă, mișcă-te dată. Dar nu vreau. Unde te duci, mă? Iu. Bă, nu l-am omorât, mă. Iect. Băi, dar ce scârboși sunt ăștia, mă. Azi cum m-a făcut curvă. Bă, pute dacă-ți dau una. Bine, bine. A, mă, că nu-i de... Așa, mă. Aici e mai înalt. Hai, Lem, tu primul. Ha? Oleu, dar greu mă ăștia. E cam scârbos aici, nu-mi place. Ok, și acum? Nu? Acum ce facem? Stăm și ne uităm unul la altul? Ne cântăm ceva? Ha? Ha? În sfârșit. E. A, și acum suntem ca la Olimpiadă, bineînțeles. Bravo, mă, aproape la 10, la tot juriu. Hai, dă-o și mie. Bă, dar... Aha, da, că ați căzut. Unde-i urătania aia? Mori! Mori, satana, mori! Ioi! Ioi că nu mai am glanțe. Aoleu, schimbăm. Așa. Hai, mă. Ioi, dar urât ești tu. Așa. Move it. Hai, dar repede. Cine a tras? Oh! Ready! Let's go! A, da! Bang! No, că ți-ai murdărit haina. Da. Apă, că nu-i light. Ok, mulțumesc că m-ați vizionat și acest episod din Metro Last Light. Sper că v-a plăcut și nu uitați de like și subscribe. Ciao!